asta. Salut lumea, sunt Alex și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi mergem la casa din Conjuring. Probabil nu sunteți obișnuiți cu mine fără barbă, pentru că m-am bărberit acum câteva zile după vreo 2 ani în care n-am fost bărberit, sau un an, ceva de genul. Dar înainte de toate vreau să vă zic că e 6 dimineața, fraților. N-am dormit toată noaptea. Acum mergem la ceva de băut, după care plecăm la casa din Conjuring. Până când ajungem la magazin vreau să vă zic că am început o serie de live-uri în care ne jucăm și povestim. Uneori chiar abonații intră cu mine live și ne jucăm tot felul de jocuri sau pur și simplu stăm la vorbe. Și să știți că chiar îmi place seria asta de live-uri. Nu așteptam să fac în continuu de vreo 7 zile. Am tot făcut aproape în fiecare zi. Nu în fiecare zi, dar aproape în fiecare zi. Și aș vrea să continui cu seria asta măcar cu un live sau 2 pe zi în care vorbim sau ne jucăm sau facem tot felul de chestii. Bă, treceam pe lângă o casă și vreau doar să filmez pentru că arată prea bine. Casa asta arată fix ca în Forza. Și casa și Range Rover SVR. Hai că uite-l, e așa lăsat cu suspensie, prea frumos. Fix ca în Forza 5, jur. Forza 5 și Forza 4, fix așa arată, superb. Extraordinar de fain. Eu la casa din Conjuring am mai fost acum vreo 6 ani. Am fost cu Vlad și cu unchiul meu. Pe vremea, nu știu, era ok. A fost mișto casa. Bine, eu între timp am mai fost la casa din Conjuring de 10.000 de ori. Am trecut pe acolo de 50.000 de ori prin fața casei. Că ai drum, te duci la spălătorie, te duci, mănânci, habar n-am. Dar să filmez, am fost doar acum 6-7 ani. Iar acum vrem să mergem să facem, de fapt vreau să merg să fac un update de la videoclip. Vreau să fac un update de ce s-a schimbat, dacă s-a schimbat ceva, bineînțeles. Și cum arată, pentru că data trecută rămăsese vorba că noi să intrăm în casă, ceea ce nu prea cred că există șanse. Chiar nu cred că o să existe șanse să intrăm acolo. Mă, în drumul meu spre Conjuring House treceam și pe lângă un cimitir, așa că m-am oprit în el. Sunt chiar acum în el, uitați-l. Am zis să vin și aici pentru că este în temă cu videoclipul pe care îl facem noi azi. Este și așa un pic înorat. Și hai să dăm o tură prin cimitir, să sperăm că nu ne bântuie nimeni. E și o biserică aici. Sperăm că nu ne bântuie nici naiba de aici. Dar mă rog, hai că întorc camera să vedeți și voi mai bine. La vreo 5 minute de cimitirul ăsta este casa din Conjuring, unde o să ajungem imediat. Dar înainte de asta vreau să vă zic că, de fapt v-am zis mai devreme că eu am mai fost acolo acum 5 ani. Și ghițiți, și am fost și în cimitirul ăsta acum 5 ani. Fix în aceea zi în care m-am dus și la casa din Conjuring. Dar de ce nu? Hai să facem o serie din asta, la fiecare 6-7 ani facem același lucru. Venim în cimitir și mergem la casa din Conjuring. Dar ne vedem de acolo, pentru că nu mai este mult, așa că, pa! Tocmai ce am încercat să fac o tranziție super mișto, învârtindu-mă în cimitir și cred că se uita cineva la mine. Ei cred că eu sunt nebun. Ceea ce nu cred că sunt departe de nebun cât timp fac asta la 6 dimineața și în cimitir. Mă, în calea mea spre succes, sau în drumul meu, mă tot gândeam la tine și la bani, am zis să mergem să ne luăm și ceva de mâncare, deci să spunem că e ceva bun de mâncare, după care încolo se află casa din Conjuring și mergem imediat, după ce mâncăm, bineînțeles. Bă, din păcate nu aveam nimic din ce îmi place mie acolo la Greg's. Și alte magazine deschise la ora asta cu mâncare nu prea sunt, așa că va trebui să mai aștept un pic și după ce terminăm filmarea mergem să mâncăm și noi ceva corect, aferent, ca cu calari, știți ce zic. E plin de mașini la semaforul ăsta, nu se poate așa ceva. Noi trebuie să mergem drept pentru casa din Conjuring, dar hai să trecem și noi rapid, bam! Am trecut, băieții mei, gata. Suntem în drumul spre succes. Hai că da. Uite, așa stau cu succesul. Dacă vă doriți și voi să veniți să vedeți casa din Conjuring 2, o să vă las adresa aici sau jos undeva pe aici. Este
284 Green Street. Dar oricum vă scriu aici, vă las un text sau chiar în descriere sau poate chiar toate variantele ca voi să puteți să veniți. Bă, nu știu dacă sunt eu paranoic, dar cu cât mă apropii mai mult pot să simt așa un miros de tămâie. Dar probabil sunt eu paranoic, știi? În rest, totul pare calm pe aici. Vreau doar să văd casa și să văd ce s-a schimbat de ultima dată când am fost. Știu că vecinii lor au foarte, foarte multe camere. Înțeleg de ce. Și eu aș avea multe camere în caz de sunete, chestii m-aș strica pe mine. Uitați câte camere au vecinilor, una aici, fiindcă vreo două pe acolo. Dar asta e casa, pare că cineva stă acolo, pentru că văd că este dat drumul la căldură. Vedeți ce scrie pe ea? Jesus House. Bă, așa nu s-a schimbat mare lucru. Sper să nu deranjez pe nimeni că sunt aici, dar asta e casa din Conjuring. Deci cam atât, asta e casa, că de intrat nu avem cum să deranjăm oamenii la ora asta. Dar ca să înțelegeți și voi ce s-a întâmplat, aici a fost o fată Janet, ce stătea cu familia ei și din când în când o fantomă vorbea prin ea, gen ca și o voce de bătrân, știi? Acum oamenii zic că povestea e reală. Data trecută când am venit aici, era chiar o femeie ce ne povestea gen ce se întâmplase și că ea a fost colegă cu Janet când era tânără în școală și chestii de genul. Dar acum nu știm cât de adevărat, noi doar putem să îi credem pentru că nu vedem de ce ne-ar minți. Asta e. Da, vă spate pe aici pe undeva? Păi ca să locuiți. Adică nu se par locuiți. Să încercăm să bătăm la ușă să vedem dacă... Can you explain to us? Right, what do you want me to tell you? Oh, right, when I was at school there, Ambrose Fleming, which is the old college now, it's a college, 5 years above me, Janet, she was only possessed for like 14 months, then it stopped, but she was, they had them all in there, she spoke like an old man, it was no put on, and it really freaked her head out, and then unfortunately she died last year. Și această Janet a stat într-un fotoliu, deși casa era bântuită și ea știa că casa e bântuită și totuși această fantomă vorbea prin ea, a stat într-un fotoliu sau pe un scaun până când a murit. Și acolo a murit. Dar după cum vedeți, centrala este pornită pentru că văd aburii, deci cineva locuiește aici. Aș vrea să intru, frate, înăuntru, dar n-ai cum să deranjezi oamenii, știi? Pana mea, e 6 dimineața, oamenii dorm și pana aia, până la ce să zic, e o casă normală, doar că are niște cortine albe și scrie Jesus House. Dar poate la un moment dat reușim să intrăm. Dacă strângem, nu știu, nu like-uri sau ceva anume, dacă strângem suportul necesar la acest videoclip, o să fac tot posibilul să intrăm. Bă, fraților, am ajuns și eu acasă. Până la urmă n-am mai mâncat nimic pentru că n-am găsit nimic deschis și ce era deschis nu-mi plăcea. Așa că sper că v-a plăcut videoclipul, dar stați un pic înainte să încheiem. Ia, uitați pe ținea mea aici. Pe băiatul meu mic și mudar. E melul meu. Acum 2 zile n-a venit vreo seara acasă și de genul și m-am speriat, credeam că l-a furat cineva, dar au venit, mă, a venit pufușenia mea, a venit. Mă rog, sper că v-a plăcut videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un share pentru că mă ajută foarte mult.
lăsați un comentariu. Faptul că comentați pe mine mă ajută foarte mult pentru că îmi dă motivație să fac mai mult, așa că nu ezitați să o faceți. Dar până data viitoare, eu am fost Alex și v-am pupat. Pa!